One, two, three, fuck it. My darling, I love you, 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 I love you. Sorella is back. Și pentru că tot o folosesc și eu pe Sorella pentru content pe YouTube și vizualizări, mergeți și la ea pe Instagram. TikTok vrei? Sau doar Instagram? Și TikTok. Și TikTok și Instagram. O să le pun scrise aici pe ecran, dar pe Instagram știu sigur că o cheamă underline Marina Stepan. Right? Da. Da. Și pe TikTok? Barna. Bravo, nici nu știe. Le punem aici scrise pe ecran, le punem și în comentarii și în descriere, da? Haide, haide, faceți așa, da? Ascultați-ne că și-a merită și-a mâncat un follow. Bun. Mi-a dat o idee extraordinară să o măchez și pe ea în stilul meu. Așa că asta vom face. Dar ca să spice things up, mi-a dat o domnșoară asta ideea de a face un Q&A. Un Q&A despre noi două, ca niște panseluțe drăgulețe. Să sunteți gata? Eu o să încerc să te machez. Nu, mai. Mai să zic să o machez cum sunt machiată sau mai. Oricum, ne simți tare că se demachează. Pentru că îmi face capul rotund machiajul tău. Nu știe ce e ce. Poate să-ți placă atât de mult de zici gata, am greșit. Atâția ani m-am machiat în mod greșit și acum gata. Scopul meu în viață este să fiu prințesă sclipitoare. Vezi? Odată ce vezi sclipici pe ochi, nu mai. Mă rog, hai să trecem la treabă. Eu încep cu machiajul. Și o să citească întrebările voastre și răspunde, pe ce să mai? Skincare nu-ți fac, ai făcut, da? Da, da. Bine. Ce face Lulu? Nu știu, are ce să facă. Așa. Dacă ai zis că oricum ți-l dai jos, îți fac machiajul fix cum îl fac eu, să știi. În ultima perioadă nu mi-am mai pus pudră, de asta zic. A, da, adică nu are treabă. Da. Ha, poți să-l încep. Așa. Asta e, stai, mă scuzați. Că dacă e tutorial de make-up, ia uite, Clio ador minunatia asta și merge chiar și fără pudră. Acum nu știu dacă în Hong Kong, când voi duce, merge fără pudră, dar în România merge fără pudră pentru tenul meu uscat. Așa, bagă. Sora ta nu și-a dorit să se mute și ea cu tine în Hong Kong? De ce? Adică îmi place, dar n-aș sta mai mult de, nu știu, o lună, două, maxim. Uh-huh. Că e super, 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 super diferit. Uh-huh. Mai sunt întrebări, să tot m-am plăcut. De ce nu vii? E diferit? Îți place mai mult la România? Nu neapărat că îmi place mai mult în România, dar e... Adică e mult, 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 mult prea diferit față de, cum, de ce sunt eu obișnuită. Uh-huh. Și nu-mi place neapărat stilul de viață. Fair enough, da. Răspuns corect. Răspuns corect, da. Care este diferența de vârstă dintre voi două? 3 ani. Așa, next. Olele, poze cu voi de când erați mici. Să căutăm albumul de poze lui mami, înseamnă mația compilație de 5 minute cu poze, da, cu noi când eram mici. De când arătam eu ca un băiat, unde e brutal în fata. Păi, dar trebuie să intrăm pe ele. Așa. Mă scuzați. Care a fost prima mea părere despre Jason? Nu mai știu. Habar n-am, nu știu. Să-ți aduc aminte, avea părul roșu și creț. A, gata, știu cum arăta. Mi s-a părut super comunicativ. A, da, are și limbaniță foarte, mare. Și foarte happy, happy, joy, joy, așa. Oh, da? Uh-huh. Fake! Așa, câți ani aveți? Eu am 24. Eu câți ani, fată? Tu? 18, că nici nu ți-arăți vârsta. Nu, fată, nu. Chiar eram curioasă dacă știi câți ani aștept. Păi dacă ai zis de diferență. Având în vedere că știu diferența de vârstă între noi, ce crezi? Tu ai 27. Da. Pauză ca să. Da, că am și multe coșulețe. Mamă, ce vrei că mi-e... De ce? Te pierzi. A, doi, că n-are nimic. Doi, nu? Doi. Are aproape 2 ani s-a vindecat. Da? Mai are un an și ceva. Oh, atunci doi. Doi, e, de unde? Că e luat un an să se vindece. Da, e ok. Cum îi scriu, fete? Că încă nu i-am scris să-mi fac pierzi. Păi da, nu trebuie să-i scrii neapărat, adică scrii la salon, spui tu că vreau să-ți faci niște piercing-uri. Uh-huh. Și când au liber, să pun asta. Aha, aha, aha. Nu știu, de ce nu-mi arată bine ăsta?
Uite. Pe fața mea a luat o araznă. Nu, că adică stă pe piele, de asta e sunt mai brutală, că stă pe piele, nu e, a intrat în piele. Nu știu, zice, că nu... Mă gândeam cu ce m-am dat pe față, dar m-am dat cu protecție solară. A, nu ți-ai făcut o dușă de skincare, că e prea uscat. Chiar și pentru s-a uscat. Ba da, mi-am făcut o rețea de skincare, dar e în perioada foarte dubioasă. Într-o perioadă foarte dubioasă. E și uscat, și oily, și plin de coșuri. E bine. E, oricum îl dau la față. Oricum îl dai jos, așa că da. Îi bai. La față doar asta facem. Acolo, dar chiar, mă, că tu nu te vede cu nimic. Concealer, mă, dau concealer cam cearcă. Next, urmează... Bagă-ți fața. Da, concealerul și mai urmează și niște întrebări. Bagă. Cine a fost mai responsabilă sau este? Cine e mai responsabilă? A fost? Eu am fost fată, n-ai cum să zici că nu. Erai mică, da. Când eram mică. Acum e timpul să-mi trăiesc o copilărie. La 27 de ani. Dar sunt în continuare responsabilă. Asta vreau să zic. Sunt responsabilă, dar e matură. Aia, I can take that. Așa e. Adică, mă rog. Cred că suntem amândouă la fel de responsabile. Nu, asta vreau să zic. Cred că suntem amândouă la fel de responsabile. Dar mă, și tu stai singură. Hai. Da. Ar fi culmea să nu fii responsabilă. Te aștept în continuare. Așa, cu ce lucrați sau cu ce vă ocupați? Începe cu tine, după zic eu la mine. Deci, eu lucrez în marketing, sunt social media manager pentru Sunday Bagel, Cereal Crunch. Lucrez și la Five, la Five TV, marketing assistant. Bine, mă rog, mai mult tot pe partea asta de social media manager. Mă ocup de jumătate din conturile din provincie și mai lucrez și la o firmă de marketing. Așa, și din când în când postări pentru un designer român, tot de la agenție. Și țin și contul de TikTok al unei firme de beton amprentat. Deci în social media. Da. Toșoara. Iar eu, total diferit. Nu te cred că mă dai cu fond de ten pe prâșene. Nu, că n-a fost intenționat. Deci nu e nimic acolo. Okay. Nu-mi treabă cu prâșenele. Eu lucrez în educație, fată. Sunt educatoare. Așa. Cu ce se ocupă sora ta și ce diferență de vârste între voi? Asta s-a mai răspuns. Mai avem doar 4 minute. Mă tot zi acolo. Așa. Care e numele tău real? Asta e întrebare, nu se pune. La revedere. Next. Sani Săniuță, asta e numele meu. La fel și asta, că bună nu s-a gândit să se mute și am Hong Kong. Nu cred că ar fi tare ușor, dar sigur ți-ar plăcea asta răspuns. Ți-ar plăcea? Nu i-ar plăcea. Adică îmi place așa Hong Kong-ul, dar strict să merg în vizită, nu să stau acolo. Mm. Ați văd așa apropiate încă de mici? De vârsta este trei. Ne-am apropiat când s-am mutat de acasă. Da. Când eram mici, cred că și acum ne bate dacă am stat pe mult. Păi da, că știu că mi-ai venit tu și ai mai stat mai mult și te-a ocupat pe tine dracii. Ea are boală să doarme, să își pună ceva pe YouTube înainte să adormă. Și pe vremea aia nu făceam asta și mine mă enerva și am vrut să-l opresc și s-a trezit. Asta e ce te iau la fără. Nu vrea codul meu. Mamă, dar de ce e codul atât de lung? 6. De ce? Nu știu, așa mi-a venit. Cine a fost mai rebelă în adolescență? Cred că amândouă la fel. Cred că mai rău. Ba, nu, amândouă la fel. Am fost cu minți, adică... pentru că am fost prea cu minți, de-aia mi s-a părut că am fost rebelă, că noi am fost, de fapt, prea cu minți. Da, deci amândouă, dar în limitele bunului simț, adică nimic a ieșit din comun. Stați un pic, folosesc acum paleta asta de la Peripera și folosesc 3 nuanțe pe proapă.
nu mai dau cu primer, ca că o să șterge. Dis și cu dis. Așa. Are iubit? Câți ani are iubitul ei? Oho! Pe canterii? Da. Cunoști? Ia, vezi, cunoști? Bine. Așa, da, am iubit, are 22 de ani. Așa. Ai bucurii la prietenii? Da, că nu știu. Next. Cum s-a simțit reacționat sora ta? Știm că tu vei locui în Hong Kong, dar părinții, familia și prietenii. Eu. Nu m-am mirat absolut deloc. Da? Nu. Păi, având în vedere că tu de când, bine, de când ai trecut de perioada asta ta cu rock, emo și așa, tu vrei să te muti în Coreea și... Da. Să duci în Asia. Adevărat. Eu n-a fost, nu m-a șocat. Dar nimeni nu m-a crezut, colegii din general au scos să-mi schimb părerea. Nu, din general, din liceu. Deci, nimic unusual. Prietenii, familia, cred că... Nu știu, nu mai țin minte. M-am fițat acolo. Nici nu mai țin minte. Da, m-am uitat ei și-ar fi dorit să mă mut la ei în curte, dacă se poate. Lorena la fel. Da, normal, când ești așa o rază de soare în viața oamenilor, normal, ce scrie aproape eu de ei. Eu am fost prea fericită că o să stau singură în cameră, că să mă rog. Sora mea s-a măritat și acum stau singură în pat. Nu, dorm singură în pat. Efectiv, efectiv. Da. Deci, la noi a fost bine. Continuă. Așa, câte kilograme are Marina? Ia uși. Acum cât timp s-a apucat de content creator? Nu știu ce habar am. Oricum, eu nu știu cât timp am. Da. Cred că acum 3 ani, de când lucram la Five, eram barista și m-am apucat să fac poze pentru Laura. Nice. De atunci. Eu uite ne-a spus. Așa. Uite, acum una, două, te faci și ne-ai denunțit. Da. Fac content cu telefonul la mântă și... De că mi se pare tare. A, da, chiar, nu mi-ai zis ce-o zis tău și tălăl. Am uitat să citesc mesajul, să zic. E bine. Sus. Așa. Din nou, nu vrea să mă duci în Hong Kong? Nu vrea. Nu? Am dat scroll până jos și nu are poze cu tine și nici tu. De ce? Măcar una sau două. Că nu ne suportăm de aia. De aia. Nu ne suportăm. Dar eu am poze cu tine la mine pe profil de când ți-am făcut poze. Eu nu suportă, n-am văzut. Păi dar avem împreună, probabil că la asta se referea. Uite acum. Cheese. Așa. Dau un pic cu pensule de blending, doar să. Dar nu fac mare lucru. Utile. Eu nu prea am fac poze cu nimeni. Culoare. Sus, uite pe sus. Că sunt cringe. Ai auzi, nu-mi place. De. Așa, continuă. Din nou aceeași întrebare. Care aia? Ce pozele. Ah, da, și aia cu mutatul, da. Și câți ani am zis? Care e cea mai amuzantă amintire pe care ți-o avut-o împreună? Mai minte că sunt adoptată. Aia e amuzantă acum. Da, acum mi se pare amuzantă. Dar să mă dau în spate. Tu spui prima. Da, dar că eu ca un copil foarte așa, nu am înțeles că am fost adoptată și că o să fiu adoptată. Și m-am tăvălit la propriu pe rost de plâns și a trebuit să vină o vecină să mă calmeze. Da, a durat ceva până te-a da! Vecin adult. Ca să înțelegeți. Văzusem și eu viața cu lui. În viața cu lui era un episod în care fratele lui ăla mic îi zice lui că l-au adoptat niște broscoi. Sau i-a adoptat de niște broscoi, something like that. Și am zis, hai că ar fi amuzant. Sunt și eu singură cu Marița acasă. Hai să facem o glumiță. Să zic că e adoptată de broscoi. Parcă fix așa se zis. De broscoi. Mă rog, fata nu se mergea că era așa atunci, că noi tot uita la desene. Era mică. Da, trebuie să uciu. Și am zis, ești adoptată, fata. Și în loc să... Și am zis, glumesc.
fix te mă dea de pe jos. La mine nu e același lucru. Da, apărăși lucrurile, eram pe copul. Da. Și două vecine, știi, fetiță și mare. Nu e, mințite, nu! Nu ia! Mă, dar ți-a zis de broscoi, știi că te-am broscoi. Nu mai știu. Da. La mine este... Tot așa, cu traume, că ce să și faci. Cine nu are soră, nu are cu ce să se bată. Eram în pișciniță și mi-ai dat cu aia de curățat pișcinița în ochi. Ochi iubândă, pentru prima dată în viața mea. Super. Continuăște. Așa. Sororii tale îi place K-pop. Am ascultat și eu K-pop, dar nu mai ascult acum. Dacă erai bine cu K-pop și cu K-dramele. Oh! Fata, la ce dramă te-ai uitat tu? Că și tu știu și cu, tu și cu Larina v-ați uitat la o dramă de ați mâțâit. Nu, cred că sunt diferite. Toi în nopții te-am prins. Aia voiam să zic, la ce m-am uitat? Aia, nu, aia nici măcar nu era... Da. La Koizora, vai de capul meu. Erau? Rău de tot! Ia, închid ochii, a? A, se închid. Deci traumatizat. Bine, nu-i traumatizat, e așa din asta. De dragoste, cu cancer, cu d-astea. Clasicele. Clasica dramă. Mamă, dacă m-am cringuit atunci când m-ai găsit plâng... Ca și găsit plâng că era lângă mine! Păi da, dar... Păi am găsit, adică eram la 30 mă rog, centimetri. Că te-ai trezit și mi-ai văzut plângând. Adormeam. Mă scuzați. Ce se mai întâmplă? Păi mi-ai și făcut mișto mult timp de zi. Eu sunt nesimțit. Și de mine, aș râde, stai liniștit. Da. Cât de des vă băteați când erați mici zilnic. Mă probabil fiecare zi, dacă nu eram fiecare zi. Interesant e că ne băteam, după ne certam mami și cu tati și apoi ne certam cu mami și cu tati, că de ce se certă, de ce se bagă în bătaia noastră? Să ne lăsăm să ne băteam, că după ne trecem. Da. So, superb. Continuăște. Cum vă mențineți relațiile la distanță, nu vă este dor să stați ca surorile împreună? Păi când eram împreună, nu ne băteam. Nu ne înțelegeam bine. Mai răuți că e mai drăguț. Păi domnișoara, am trimite 20 de TikTok-uri. Ne simți o TikTok de calitate acolo, nu mai TikTok-uri de calitate strimit. Ele sunt pe TikTok Premium, adică, închide ochii. Pe TikTok Premium, ce sunt mai? Cine mai are TikTok-uri așa? Prăjite. Așa. Te-a ajutat vreodată sora ta să scapi dintr-o belea? Închide ochii și gândește. Nu știu. Nu știu. M-ai fi ajutat? M-ai fi ajutat. Suntem bine pe memoria unor. Nu știu, că v-am zis, nu-i n-amintat așa în belele, chestii. Da, adică n-a fost nimic atât de grav. Păi o porcare nu e. Nu-ți dai seama. N-am făcut ceva, wow. Nici una, nici alta. Nu știu. Ce șot i-ați făcut împreună când ați fost mici? Eu țin minte așa. Bine, țin minte din ce mi-a povestit mai mult mami. Când m-ai dat cu ruj în cap și săraca a venit din tură, a ajuns târziu acasă din tură și s-a speriat că mi s-a spart capul. Super. A, te-am tuns. M-ai tuns? Te-am tuns pentru că are de mică. Vreau să mă tund eu, dar nu știu dacă va ieși bine. Încerc pe ea, dacă este bine, mă tund și eu. Și când era mică, deși eu eram mai mare, eu ziceam că mă duc eu prima la analize. Că am să scap. Dar și la tatuaj mi-ai făcut la fel. Nu, și acum aș face la fel, să-ți niște decât când... Când am vrut să-i facem tatuaj, de la fel ai făcut. Nu pot să scap, mi-e frică de durere. Cum, vă înțelegeți, vă certați vreodată? E. Ne certăm rar. Ne certăm... Da, adică da. N-ați văzut? Da, așa e, nu prea ne certăm acum că suntem și noi mature. Uite în sus. Acum nu mai... Înainte ne certăm că... N-ai cum să nu te cerci cu cineva dacă dormiți în același pat. Mai sunteți și suroare. Și mai aveți și bif din copilării. Da. Da.
Dar cu toate astea, totuși am fost drăguțe. Împărțeam mâncarea, măcar chiar dacă nu le suportam, împărțeam mâncarea. Mai puțin lipsă cu... Deci... Mai traumatizat cu asta. Le aveam program, dar ăsta la calculator. Domnișoara aici în cauză și terminase programul de stare la laptop și venise rândul meu și voiam să mă joc și jocuri. Când m-am pus pe scaun la calculator, și-a băgat așa mâna în părul meu și m-a tras. Și m-a bătut ca să mai stea ea. Am mai stat, am stat din părul când... După cred că au venit, m-am și-a ținut la laptop. Adică... Super! Și eu tot am stat. Super! Janke n-am pus că e mică. Da, și tu, hai! Da, normal. Era mică și enervantă. Și așa. Ca toți copiii de altfel. Exact, exact. Și la fel. Gata. Dacă am terminat, îi fac un eyeliner și mai retușez ce n-am făcut cum trebuie. Că des, mai întâmplă. Eyeliner very soft, închide. Din pudră, din față. Și apoi vin cu sclipici, că nu-mi se pare că e mult sclipici oricum. Întrerupe machiajul să vedem cum se joacă fetițele, dar acum s-au rușinat. Se juca și Zuzu, dar acum aceea, eu mă joc cu asta pe cameră. Ia uite-le. Zuzu, ia n-ai. Acum se întâmplă The Grand Reveal. Puneți ochelarii și să te uiți în oglindă ca să te filmezi. Așa. O luăm filmezi de aproape. Vai de cap. Ești că-s clown. Ești prostă. Vai de vițișoara mea. Da, ce voi. Și acum trebuie să dai tu cu mascara. Cu mascara o să arăți mai. Bă, zici, nu. Deci că-s maimuța aia machiată efectiv. Hai să vadă tot cu mascara, că o să vină bine cu mascara. Trebuia să-mi pui și sclipici pe coșul ăsta, eventual. Vai de capul meu. Bă, maimuța. Deci fix poza aia. De pe net cu maimuțica aia machiată. Așa filmează-mă de aproape ca să mă simt și mai cringe. Chiar tot nu-i place, ce care arată ca maimuța. Hai nici mie. De ce? Ia, microfon. De ce? De ce am explicat de ce? Că mi se pare foarte mult roz pentru fața mea și nu-mi place mie cum stă cu roz. Yes. Dar ce culoare stă bine? Să am și un puțin contur. Un blaș mai neutru și mai puțin și nu cu rujul ăsta și cu atat sclipici. Da, dar înțeleg că și mie mi s-a părut că am ca ciuba, că m-a făcut cu negru. Și în comentarii, foarte frumos, foarte frumos! Care mi-a zis că stă frumos, sunteți dușmani celebele. Păi, dar așa e. A, sau alea care zicea că sunt mai frumos așa. Dar de ce mă sunt dușmancele tale? Pentru că cu siguranță nu arăta mai bine decât arăt eu în mod obișnuit, adică... That's why. Mă topesc aici cu astea. Măi, dar ce... Și eyeliner-ul e bună. Nu, ce... Uite, Zuzu suge. Da, știu. Ce locul final dezaprobat, așa se zice, așa se zice. Uh-huh. Uitați, nu-i place, dar mie îmi place. Mi se pare că arată foarte drăguț, ca o prințesă, ca o, dar nu-i place, aia e. Acestea fiind spuse, gata, vlogul de azi. Hai, pupici cu sclipici, ne vedem data a viitoare.